Te aștept aici de un sfert de oră. Ia zi-mă, ce combinație ai cu mine? Ia de. Ia uite-le aici, treci. Mă, ești nebun la cap, e nou ăsta, mă. Dar nu mă umblă cu vechituri. 500 de lei și al tău. Păi de să-ți dau, mă, 500, pe am eu 500, ce ai? Cum mă, n-ai 500 de lei? Că... Ia. Și... Nici tu, hai! Ce este? O, omoară cineva pe aspirina? Du-te, bă, că nu o omoară, că îi zice de bine. Bravo! Îi dăm dușmănie, așa, e... Bă, da, ce dușmănie. Bă, băiat, Și nu fi campionul, zic. Ha? Cred că o fi de pe la noi din sat. Aspirino! Bă, eu nu cred. Bravo! Nu. Nu! Așa! Bravo, Aspirino! Bă, nu se vede nimic. te joci. Hai, haide. Să mai treci pe la mine, nu mă las așa, da? Bă, să fii cu minte până mă întorc. Cum să nu mă întorc, mă? Păi eu sunt tare în caracter. Mua. Om de cuvânt sau ce? Hai noroc, mă! Bă, ce-mi ție rușine, o, animalule? Ce-i, mă? Nu te întreb că mi-ai stricat ziua de tot. Ce are asta, mă? Ai, ce are? Lasă că are dreptate. Dă-te, mă! Cum vă mai satură Dumnezeu? Bă, nenorocitule! Nicule! Ieși, mă, în afară! Nicule! E vină, mă, buzi! Ce vrei, mă? Vină puțin frumos ca să discutăm ceva. Au. Băi, ce bărbat prezentabil ești. Vino puțin, stai puțin în locul meu ca să te întreb ceva. Vino puțin așa, întoarce-te ușor, nu forța. Ce, mă, ce, mă? Întoarce-te puțin. Ia uite-te, mă, ia zi tu, mă, ce vezi tu aici? Casa mea. Bravo, casa ta, bravo. Și pe casa ta ce este? Acoperișul meu? Ba, bă, nu mă e la mișto? Nu, mă! Dar nu înțeleg ce vrei de la Bă, mine. e casa ta? Acoperișul tău? Așa. Ce mă dracu caută pe acoperișul tău? Canciocul meu, mă! Uite-l acolo, vezi? Care Vezi? cancioc, bă? Bă, uite-l acolo, bă, că ăla e canciocul meu. Răspunde la această întrebare, Nicule. Ha? Ce caută canciocul meu pe casa ta? Cum a ajuns acolo, de ce le-ai luat, când l-ai pus și cu ce scop? Nu știu, mă, ce caută acolo. Nici nu știu la ce folosește ăla. Bă, deci la cum s-auze, a? Am căzut cu o omoară, bă! Deci s-auze un rău de tot. Bam, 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 lovitură după lovitură. Ești ca mașina de cusute de așa urmă. Uite așa sau. Uite așa sau, ești nebun la cap, deci... Brânzoi, mă. Brânzoi, bă! Brânzoi, deci o tăvălea de chiuia aspirina, ce că e la nuntă, bă. Nașa mare, știi cum e, plecată pe sârbe de... Bă, de ce simți-vă și vorbești așa de ea? Oh, Gianu, tu iartă-mă că ai fost de față cum ar veni la discuția asta, dar ce să fac, mă, dacă așa era? Așa era, uite, zi, mă, nu a fost Ba așa? da, așa era dacă eram acolo. Dacă zic, bă, deci la cum s-auzea acolo ăsta merită ceva medalie de aur, coroniță, să vină Rocco Siffredi ăla, să ia lecții de la el, bă, băiatule. Rocco Siffredi? Da, mă, păi tu știi cât a... Bă, cât avea, uite așa avea la fotbalistul Rogoci Fredi, avea 48 la picior, de dădea goluri în toate pozițiile, nu trecea, nu dădea cu capul. E mare fotbalist, da. Voi de fapt vorbiți aceea de fotbal? Da, mă, da. Mă la ei, mă! Dar tu de ce credeai că vorbeam? Eu credeam că vorbiți de nunți. Ia!
Dar de când e mă brânzul ăsta așa în formă, mă enervează. Băiatule, dar trebuia să fii lângă mine acolo, mă, să ascultăm amândoi. Tu știu să auzea? Bă, n-are mă cum ce zici tu aici, mă, tu nu ești sănătos, da, capul rânzui cu burtoiul ăla al lui, mă, ce dracu, mă, că ăla dacă se leagă la șiretul rămâne fără aer, moare acolo. Unde să facă, mă? Dacă îl duci să-și facă fotbal sau ceva, un sport, dacă îl bagi în sala să se echipeze, dacă a luat tricoul pe el, la revedere, acolo rămâne, mă, n-ajunge pe teren. Mă, asta e, că uite că poate. Bă, stai mă așa, stați așa. Păi și joacă cu aspirina și ea s-a apucat de fotbal? Aspirina? A? Foai de mine, dar aspirina joacă fotbal, de aspirina e... Cum să spun eu, aspirina, deci nu mai stopuri pe piept, ea ca idee. Păi aspirina, măsta lui aspirina. Măsta lui aspirina a fost campioană pe Italia, mă, campioana și se zicea. A luat 73, 74, 75, toate titlurile a luat. Il calcio toate alea. Dar bunica sa. Deci, măsa lui aspirina, campioană, dar mai pe locala, ci mai pe Moldova, cum ar veni Buhuș, Bacău, nu știu, că de la ea a luat microbul, de la bătrână cum ar veni. Și ea a dus cupa când a bătrână. Mă, ele. Deci a fost talent de mici toate. Toate. Bă, voi de fapt vorbiți aceea de sex? Ce? Cum te-ai prins, mă? Bă, de ce nu ziceți, bă, așa? Ia uite, bă, la ei ce s-a ascuns. Bă, eu pot să aflu orice ori când vreau de la aspirina. Deci mă duc să o întreb ce să mai ia, uite, bă, la ei. Păi da, bă, că aspirina trebuie să știe foarte bine. Bă, și data viitoare nu mai vă feriți, bă, de mine, că eu imediat mă prind despre ce vorbiți. Că nu mai am 12 ani. Deci ce să mai mă duc la aspirina să o întreb ce... Dar stai așa, dar de ce nu-i dai tu telefon dacă sunteți așa bun de prieteni? Da, mă, te duci, mă. Du să-i stric apelul ăla, că mă și enervat, dă-l dracu. Înțelegi? Deci voi vreți să știți ce face brânzoi de așa de bun la pat? Da, mă. Bine, vă zic că eu pot să aflu orice, oricând vreau eu, fără să vorbesc cu aspirina și cu nimeni altcineva. Cu nimeni? Cu nimeni. Dar am nevoie să-mi aduci ceva. Ce treaba avea, mă, cu canciocul tău? Eu habar n-am, nici nu știu la ce folosește ăsta. Ce făcă? La ce? Canciocul? Da. Băi, fără cancioc nu existai tu, nu exista nimeni pe lumea asta, mă. Canciocul folosește la glet, la mortar, la omletă. Bă, tu știi ce omletă făceam eu la cancioc și la reșou, vai de capul tău. Dar lasă asta, să ajungem la esențial. Cum răspunzi la acuzația de răpire și sechestrare de cancioc? Nevinovat, mă, nu știu cum a ajuns acolo. Nu știu cum a ajuns, bă, dar tu ești nevinovat când e foarte clar că canciocul meu este pe acoperișul tău. Bun, hai să zicem. Așa. Cum răspunzi la acuzația de rele tratamente aduse canciocului? Ce rele tratamente, mă? Ce? L-ai ținut în soare, l-ai ținut la expunere, la raze ultraviolete, la o gaze ultra-gamma. Bă, nenorocitule, bă, nu ți-e bă rușine că ai făcut chestia asta cu canciocul meu? Deci, Nicule, ca să ne împăcăm, îmi dai 10 lei și uităm toată afacerea. Cum, mă? 20. 20 de lei și gata, te-am iertat. Șuturi în cur de 20 de lei, așa nu vrei tu? Nu mă mulțumesc, prefer bani. Vrei bani? Da, vreau bani. Bine, dar nu i-am la mine, mă duc să-i aduc că-i țin în mașină. Ia-i, adu bagnote mari că nu umblă cu mărunțiși. Uite, bă. Bă, Stai! Fără violență! Nicule, gata, în clipa asta mi-a fost foarte clar punctul tău de vedere, să-mi deschizi la dialog, ai dreptate. Gata, ai dreptate. Ce dracu, ascunde stiloul ăla, că văd că asta e învățat la școală, asta e. Gata, plec, dar îmi pare rău. Canciocul se întoarce la patria mamă. ia-l, te rog frumos, ia-l și să nu te mai plimbi pe aici. Ai înțeles? Perfect. Bun. Ce faci, mă? Aștept liftul. Dă-mă drumul la lift! Aștept liftul să mor pe casă să-mi iau canciocul. Care lift, mă? Păi asta e, zic eu, care lift? Că n-ai lift! Că n-ai lift! N-ai lift? Dă-mi o scară! Că aș vrea să mor pe garda. Uite și eu ce ai făcut. Ce dracu ți-a făcut lucrarea asta? Ce gard e asta, mă? Banti, Ardiles, lasă, n-ai tu treabă. Mă duc să-ți aduc eu scara. Hai, du-mi o scară să-mi iau cancioc. Ia zi-mă. Nu, bă, eu rămân. Nu e.
Noroc, băieții! A, noroc. Ce faceți, mă? Ați terminat de solarul mare, v-am mutat la ăsta micu? Păi dacă în ăla n-am găsit nimic, mă. Ne luăm la rând. Bă, Bravo! zi sigur, mă, ăsta e păianjen de solar? Da, mă, de solar, mă, aici trăiește, mă. Păi da, mă, dar n-ai văzut unde s-a dus? Păi, bă, a ieșit din pământ, pe semne că tot în pământ, are tuneluri pe acolo, că doar n-a dispărut ca măcar o ceață. Corect, corect. Că sub pământ, de unde ceață? Da, hai să vă ajut și eu. Să mai dau și un pic. Bă, ce să ajuți, mă? Nu ți ajunge, bă, cât noroc ai avut? Mai lasă și la alții, bă. Bine, mă, bine, dacă așa ziceți, băi. Uite, v-am adus aici niște apă, niște vin și niște covrigi. Poate că vi s-a făcut foame, sete alea. Bă, alea da, dar lasă-le pentru mai târziu, că dacă noi nu găsim în ăsta, mergem în următorul solar și în următorul și noi până dăm de el, mă. Bravo, mă! Eu nu mă las până. Bravo, mă, așa să faci, să le luați pe toate la rând. Băi, acum că nu vreau să mă laud, dar să știți că mai devreme am împins de nou la vagoane. Iar, mă? Bă, Hai. bă, de 5 ori în 2 zile! Bă, Da. pleacă de aici că mă enervezi! Șur, bă. A, mă, unde-i, mă, paianjenul ăsta, mă? Ha? Așa? Umple-l. Așa. Deci, aș vrea să știu cum face Brânzoi de face sex așa de bine, de toți vrea ca el, dar nimeni nu știe cum. Auzi, Gianțu, dar ce faci tu exact, mă, fata mea? Fac bine, dar nu mă întrerupe, te rog eu frumos. Da, ce faci aici ca să Bă, nu mă întrerupe, vrei să știi sau nu vrei să știi? Că mă enervez. Vrem. Păi atunci tăceți din gură. Chiar mă enervez, mai pune o dată. Așa cum. Deci aș vrea să știu cum face Brânzoi de face sex așa de bine de toți vrea ca el, dar nimeni nu știe cum. Auzi, tu ești bine, mă? Mama mea, pe cuvântul meu de onoare, deci chiar mă enervez. Bă, tu mă întrerupe aici un proces. Umple-l, mă, încă o dată. Taci, mă, și tu din gura aia. Uite, bă, la el. Așa, și taci din gură, nu mai zice nimica, da? Deci aș vrea să știu cum face Brânzoi sex, ce să mai... Păi și cine vrei să spună ție asta? Universul. Cum? Universul? Da, mă, universul. Eu, deci aștept să-mi trimită răspunsuri, universul, da? Că eu pot să întreb orice și el îmi răspunde, asta e ideea. Universul, mă? Da, mă, universul, da. Păi și cum? Prin apă. Prin apă, pentru că... Cum să vă explic eu, bă? Apa e un fel de telefon între mine și univers. Pentru că apa nu e doar apă. Apa e informație. Și dacă e informație, ea știe orice o întrebi. Și știți de ce? Știți de ce? Știu. Hai, zi. Pentru că apa este informație, că este informată. Adică este informație informată. Ghiохănă de informație. Deci vezi că tu poți să fii și deștept, nu doar prost? Ai văzut? Deci ce să așa mai e. e? Bravo! Păcat că nu vreau tot timpul să... Și acum ce s-a întâmplat? Ce a zis? A primit vreo informație? Acum nu prea mi-a zis, nu. Eu tot o întreb de câteva luni de zile, știi? Dar nu vreau să răspundă nimic. Tot am tot felul de întrebări la ea, dar nimic. Ia dă-mă că încerc și ea, pune-mă un pahar de apă. Acum? Da, mă, da. Iată-te la... Ia, bea. Eu? Păi nu vrei să-ți dai informația apă? Ba da, Păi. că mă sperie așa că mă e repede. Ia. Mama mea. Zice? Nu. Nu zici nimic? Nu. Ia mai pune-mă unul. Hai, bea. Așa, ușor, și acum ascultă-ți interiorul. Ia vezi, zice? Ce trebuie să-mi zică? Bă, deci fii atent. Eu am vorbit cu apa și apa urmează să-ți dea o informație foarte importantă. Mamă! Taci dracu din gură. Deci, apa o să te anunțe în următoarele momente când trebuie să mergi tu să faci pipi. De unde știi, mă? Ca idee să vezi cât de importantă e informația. Pentru că de ce? Pentru că așa afli tu
când te duci să faci pipi, că altfel faci pipi pe tine, și nu e vorba că simți mai călduric așa, dar te faci tot una și te faci de râs că ești mai fata. Așa știi când te duci să faci pipirică, mă înțelegi? Da, Simți ceva? deci să știi că parcă... Ia mai pune-mă unul, mai pune-mă unul. Parcă începe să zică ceva. Ia bea și pe ăsta. Ia vezi dacă nu-i clar acum. Deci, mămiță, mie nu vine să credești. Mi-a zis să mă duc ca să fac pipi. Ce sunt? Dar nu mai pot să stau, trebuie să mă duc să fac pipi. Du-te zi, mă, băi, nu face. Deci eu v-am zis că apa nu e decât apă. Apa e informație, da? Deci vezi că după aia mergem la aspirina, da? Da, mă, da. Bravo. Eu informația asta mi-o iau de la bere. Eu nici n-am băut apă după 20 de ani. Pe 26 aprilie, Aua? acum un an, nevasta lui Brânzoi a făcut reclamație că Brânzoi nu o mai satisface sexual mai bine de vreo 2 ani. O, săracă. Deci, pe 13 iunie, tot Brânzoi vine cu reclamație că Nicu Rață i-a ars nevasta cât a fost internat la analize. Deși a găsit probe indirecte, respectiv niște chiloți bărbătești, uitați la Brânzoi acasă, exact măsura lui Nicu Rață, nu am avut niciun martor care să fi susținut această ipoteză. După aia, la 2 săptămâni, Brânzoi mai făcea câte una, că la tot nu se potolea. Așa, pe 22 ianuarie, anul ăsta, Nicu Rață a făcut reclamație că e hărțuit de Brânzoi. De Brânzoi? Poate de nevasta lui Brânzoi. Nu, mă, de Brânzoi. Cum adică, mă, Brânzoi îl arde pe Nicu Rață, mă, și îl hărțuiește? Adică Brânzoi e din ăla... Nu, Nicu Rață a făcut reclamație că Brânzoi îl hărțuiește. Că se milogește de el să-i mai ardă nevasta din când în când, că el vrea liniște în casă și că s-a săturat. Deci e adevărat ce se aude. Ce se aude? Că i s-a cam stricat jucăria lui Brânzoi. Ce jucărie? Zău, mă, chiar așa? Nu știam că și el are probleme. Domnul primar, cum adică și el? Adică i s-a mai stricat cuiva jucăria? Poftim? Jucăria asta, adică i s-a mai stricat cuiva ca lui Brânzoi? Mă, tu insinuezi ceva? Ce? Bă, dar nu ți-e rușine, mă? Pe astea sunt subiecte de discuție într-o primărie, dacă îi mai merge sau nu jucăria lui Brânzoi? Pe aici se vorbește de bugete, bă, de fonduri europene, de autostrăzi, de zgârie nord, de sustenabilitate, dar nu ți-e rușine? Mă scuzați, domnul primar. Pe te rog frumos, că era halul să scadă nivelul. E instituție de stat, hai, zi mai departe. Păi n-ați zis adineauri că... Lasă-mă că ce am zis eu, am zis ca să fie zis. Hai că sunt și eu curios, nu că m-ar interesa, dar vreau să știu și eu cum se termină povestea asta, zi. Ghiciți cine a depus reclamație ieri? Cine? Nea Marin Butoi, pentru că la aspirina era gălăgie și nu putea să doarmă. Dar ce, a dat muzica mai tare sau ce? Mai grav. Ce, domn primar? Asta e întâlnire de gradul 3. Că nu scoți țipetele astea decât dacă e un extraterestru pe acolo. Și unele de noi n-au parte așa ceva niciodată în viață. Că Tom Hardy nu merge pe toate străzile. Pe aici cei mai mulți abia ștârâie bășinile după ei. Ce, mă? Persoanele de față se exclud. Dar poate nu e ea, poate e trucaj. Ia, mă, e vocea eu. Păi de unde știți, domn primar? Mai ai multe întrebări? Nu, că așa zic și eu. Dar să vedeți cine iese din casă. Ce a făcut, mă? Brânzoi? Deci, Rubi, du trebuie, mă, și cercetează și vezi dacă e adevărat și cum s-a întâmplat chestia asta și hai, repede, executare. Aha, am înțeles. Ce vrei să zici? Ce? Am zis ceva? N-am zis nimic. N-ai zis, dar ai gândit, am văzut în ochii tăi. Dar, înțelege că a fost ceva întâmplător atunci și eram foarte stresat. Bine. Și a doua oară să știi că mă pe nepregătite. Bine. Și a treia oară eram cam băut. Bine.
Bă, așa de mine? Păi nu tu ai început, mă, primul. Bă! Te-a luat vreunul, mă? A luat pe dracu să mă pieptăne, nu m-a luat nici pe tine? Nici pe mine, mă, ce dracu facem? Ce dracu facem? Facem ce facem, sau ce? Sau ce? Zic că nu mai vreți să mai facem acum. Ba vreau, dar mă întrebam până când. Până când? Maxim cât o fi nevoie. Și să sperăm că avem noroc și ne trăznește și pe noi ca pe o brânzoi. Noroc, băieții, noroc! Merge treaba, merge? Merge pe dracu să ne ia. Bă, v-am adus ceva de mâncare, știi, că poate vă e foame. Și dacă nu sunteți mâncați, nu vă concentrați cum trebuie. Ia zi, v-a luat vreunul? Bai, de vreme am simțit așa parcă, dar nu e, dar nu ne lăsăm. Bravo! Bravo, mă! Bravo! Așa trebuie. Așa. Oh, adu-și tu telecomanda aia că e stinsă, dar mă mai uitam și mai spăl ochii. Păi tu dracu de telecomandă! Ce cauți tu la mine în curte? Ce să caut mâncat și eu, ce ați mă lăsat pe aici? Ați mâncat salamba rosanilor? Tu ce faci? Bă, lasă-mă pe mine, că acum discutăm cazul tău. Ce cauți tu la mine în curte? Bă, brânzoi, auzi, dar niște muștar n-ai? De ce? Că merge salama mai bine cu muștar. Bă, tu vrei să te bat? Nu mă vreau muștar, mă. Deci ce cauți tu la mine în curte? Că eu asta te întrebam și de ce îl cauți pe brânzoi, că muștar oricum nu-ți dau. Îl caut pe brânzoi să văd dacă e acasă. Nu e. Păi mă gândeam eu că nu e. Tu știi că te ia de fraieră? Cine, mă, brânzoi? Da. Păi tu știi unde l-am văzut adinaur, că l-am văzut cu ochii mei. Unde? L-am dat niște muștar. Firă-l dracu de muștar, zi odată unde e, că mă mai Adu fierbe. muștarul ăla, că nu... Uite, vezi cum ești, mă? Vezi cum ești? Eu încerc să te ajut, încerc să fac ceva pentru tine și tu te zgârcești la niște muștar de ăsta, mă? Bine, îți aduc și muștar, dar poate nu-mi spui tu. Ai văzut, a fost greu? A fost greu? Oh. Ia. Ia. Frumos, luat așa frumos. Ia să vedem. Mamă, cum intră? Fai de capul meu. Bă, nu mă mai fierbe, mă, atâta, zi odată unde l-ai văzut pe brânzoi. Mediam. La aspirina. Deci a dat brânzoi în ea. Ca surdul tobă. Ca surdul tobă, dar zice bum, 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 bum. Uite așa s-a auzit. Brânzoi a dat în aspirina? Da, în aspirina. Dacă nu mă crezi, întreabă Pardile. Știi care treaba? Eu nu vreau să mă bag, că asta nu e treaba mea, înțelegi? Dar tu ești fată giorno. Hai că nu merită să-ți facă târlanul ăla mizerii de-asta. Gianin, deci termină cu glumele astea, că mie îmi crește tensiunea, să Nu e știi. nicio glumă, n-auzi că l-am văzut cu ochii mei. Da. De brânzoi la aspirină? Brânzoi la aspirina, mă, ce? L-am văzut cu ochii mei, ți-am zis. Fai de cap. Aia, zic și eu. Mamă. Bă, băiatule, cum intră? Nicule! Oh! Dă-mă scara aia, că mă aruncă furculițe, prostule! Aruncă-te, prostule! Bă, haide, bă, vomică, are o de înălțime! Vomită, mă, ce să-ți fac? Auzi, de ce nu te dai jos pe copac, mă? Nu mă dau eu, alunecă rahatul ăsta de acoperiș și nu pot... Bă, haide, mă, dă scara aia! Bă, mai ești, mă, șmecher? Haide, mă, că bate vântul, dă scara, te rog frumos! Lasă-mă asta, mă, tu răspunde la întrebare dacă mai ești șmecher. Da, mă, sunt, știi de ce? A? Că așa m-am născut, asta e steaua mea de șmecher. Vai de steaua ta, bă, băiatule! Vai de steaua ta dacă ai să stai ca prostul pe acoperișul meu, bă! Bă, deci tu zici că e mai șmecher ca mine? Da, normal, ce ai? Păi, știi ceva? Da? Dacă era așa de șmecher, n-aveai găuri la acoperiș, prostule. Da, prostule găurie, că am reparat acoperișul. N-ai găuri la acoperiș? Da. Ia uzi. Băi, ce ai, mă? Calmează-te! Dă scara! Bă, dă scara, ca lune! Băi, stai potolit acolo!
Vezi că mă duc să-mi iau țigări, să nu te dracu să faci ceva acolo. Stai potolit! Băi, Nicule, da-mă scara! Băi! Du-te! Du-te, bă, măcar! Ia mașina, Nicule, să te întorci repede! Nicule! Bă! N-am putut să spun la telefon că dacă asculta cineva, eu vă spun, dacă americanii află secretul ăsta, noi nu mai scăpăm de ăia. Chiar așa? Da, eu vă spun ce a pățit Brânzoi, dar nu știți de la mine că a zis să țin secret. Așa, mă, tata. Nu, zici. L-a mușcat păianjenul cenușiu de Ialomița. Hai de capul meu! Mamă! Dar de unde? De Ialomița. Cum dă unde? De mână, dragă, de ce să-l muște? Nu mă gândeam că n-a poate la mușcă de... Păianjenul cenușiu de Ialomița, mă? Da. N-am auzit, mă. N-ai auzit tu? Dar există, că m-am interesat. Are păianjenul ăsta un venin, că dacă intră în tine cât de puțin, mărește viteza sângelui de 2 ori. Și la voi, bărbații, dacă viteza sângelui e mai mare, se întâmplă chestii de alea, știi tu. Da, mă, Spirino, dar la mine merge și cu sângele normal, mă, mie nu trebuie. Deci ce-am trăit eu cu Brânzoi de câteva zile, eu așa ceva, pe cuvântul meu de onoare. Asta nu e omă, asta e robot. Dacă nu era însurat, pe cuvântul meu, dacă nu-l opream aici. Eu 24 din 24, numai asta făceam cu el, cu pauză de apă, doar ca în tinerețe, știi? Aici! Aspirino, băi, adevărat ce zice ăsta? Băi, adevărat că tu cu Brânzoi v-ați călărit toată dimineața, mă? Doamne, iar! Dar tu te iei după prostul ăla? Care, mă, că am fost aici, am auzit tot. Du-te, mă, de aici! Hai, zi tot, că m-a apucat toți dragi acum. Dar termină cu scandalul, că mă știe lumea! Ia auzi, mă, ia auzi, și ce te știe de măicuță sau cum? Ia vezi că mă enervezi! Băi, Aspirino! Ia fii atent aici la mine! Băi, fetelor, pe cine vă certați, mă? Puia mea, de ce m-ai chemat? Bă, băiatule, băi, adevărat că tu cu Aspirina v-ați călărit toată dimineața? Băia, gata, mă! Gata, nu mai face scandal, că mă aude tot satul. Ia haideți voi înăuntru să avem noi o discuție. Da. Nu, voi stați aici, că în casă la mine plouă, Gianino. Unde plouă înăuntru? Plouă, dragă, cu tunete și cu fulgere, ce nu înțelegi? Stai aici, haideți, dragă, înăuntru. Haide, dragă, haide Dacă să mă vreți balamuc. lămurești. Asta, Hai să văd eu. înăuntru. Ia să văd. Așa, ia, zi-mă, nenorocitule, mă, ai fost mai devreme la Aspirina sau nu? Și dacă am fost ce, mă? N-am voie, am și eu nevoile mele. Ai nevoi? Bă, dar cu mine de ce, mă, n-ai nevoie de asta? Că pe mine m-ai pus pe pauză de 2 săptămâni. Așa și... Nu mă enerva acum, îmi fierbe sângele mine și nu știu ce-ți fac. Dar ce-mi faci, mă, ce-mi faci? Păi nu mă mie, Brânzoi! Mă, de ce te faci, mă? Dar tu stai pe margine de aia ca proasta, na? Mama, Aspirino! Băi, ia gata, mă, ia gata. Ia haideți amândouă la treabă. Amândouă? Da, ia, hai, da. N-a că început, mă. Aspirina, nu sta la rând, bagă-te vreau. N-am, mă, prostule, că le lovește pe amândouă. Mă. Fai, cred că l-au omorât. Bă, o oră, mă. O oră dacă a surdunt-o, bă, băiatule, o oră, tu ești nebun la cap? Bă, eu credeam că Brânzoi ăsta a terminat bateriile, bă, băiatule, dar de unde? Nu e că avea curent alternativ, că era așa, ia-o tu nevastă, ia-o tu aspirin. Uite așa le schimba între ele, când una, când alta, când una, când alta. Mamă, ce al dracu e Brânzoi ăsta. Ala nu mai e om, mă. Nu mai e om. Amândouă, mă. Bubuială pe amândouă! Haide, bă, lasă-mă, bă, dracu, pe care avea, mă, descurcula singură, băi. Păi mie a început să-mi fie greu, singur fiind, dar, mă rog, greu. Mai mulene, așa, știi?
Băi, și iartă-mă, dar la anumită vârstă pe bune, deci nu-ți mai ai chef, de asta. Ce Nu știu, mă, dacă la mine e vârsta. Nu cred că e vârsta. Nu știu, vârsta, stresul, nu știu ce-o fi. Uite că Brânzoi a scăpat de problemele astea, nu le mai are, că am aflat eu de la Aspirina, că mi-a zis după ce a plecat ăia de la ea, știi? Păi ce a plecat? Da, bravo, știi cum era nevasta lui Brânzoi? Râdea cu gura până la urechi, zici că câștigase la loto, nu că l-a făcut pe bărmasul jumate cu aia. Unde mă dracu, mă, și Brânzoi? Ce? N-a venit și pe dracu. Cum adică nu oposise, era... Nimic, mă, știi cum era, uite așa, era drept în spate, mergea stanțul și avea și o față așa de bebeluș, zici că cum se trezise, mă, nu că am prins vagoane aproape o oră, mă. Bă, să fiu dracu, stați-mă să mă enerveze, mă. Bă, dar de la ce a pățit el chestia asta, mă? Hai de capul meu, Păi anjenul cenușiu de ea, Lumița? Da, mă, ci că muncea acolo în solar, n-a fost atent și l-a mușcat. Și de la veninul ăla i s-a dat metabolismul peste cap. Metabolismul? Păi nu e boală ce a pățit el? Metabolism îi zice. Păi tu-ți dai seama să facă ca toate alea 2 ore cu amândouă deodată? Bă, mie nu mi-a venit să cred așa ceva, mă. Nu mi-a venit să cred. Și le-a plăcut la amândouă? Bă, nu ți-am zis, și acum 3 zile ci că l-a mai mușcat odată când era în livadă, că nu știu dacă știi. Ăsta are și livadă. Știu. Da, ci că muncea acolo și țup, a sărit pe aia și nu perești la mușcat. Ca pe omul pe Angel. Da, eu cred că Brânzoi e mai câștigat. Păi de ce? Păi ia gândește-te, omul păianjen dă cu sfori în blocuri, Brânzoi dă cu dragostea în femei. Care e mai câștigat? Eu zic că Brânzoi, să știi. Păi și de ce e păianjenul ăsta doar pe terenul lui? Păi că de la o mutație care a făcut-o el anul trecut când am dat cu insecticid la insecte, ceva pe acolo și are multe terenuri, știi? Ăsta e gospodar rău de tot, bă, n-ai văzut așa ceva. Bine, mă, hai că nu mai pot să vorbesc acum, hai, pa! Bine, bă, hai că și eu tu și câtă treabă am mult de tot. Hai, pa, te pupă. Vasile, s-a aflat secretul. Băi! Ia vină cu apă. Băi! Da, mă, acum vin. Ce, mă? Deci? Deci, Nicule, e cel mai băiat capabil care îl cunosc și care ești cel mai șofer din cel mai șoferi și intelectual, 2 în 1, care foarte rar se întâmplă, mai ales la tine, și care te respect, care tot ce faci. Și mai ce? Și mai... Iartă-mă că am țipat la tine și că am vorbit urât. Nu mai fac. Fii atent aici, vezi că-ți spun scara, dar să nu dea dracu, să-ți gâri mașina sau să faci ceva la casă, că nu mai tâmpei ai în capul ăla. Nu fac nimic. Hai să treci. Am și eu o vorbă cu tine, nu te supăra. Ce e, Vasile? Ce mai faci, mă, Brânzoi? Bine. Cu una, cu alta, la tot om. La tot om? Am auzit. Bravo, Brânzoi, bravo ție. Brânzoi, din păcate, la mine, sincer îți spun, nu e bine deloc. Aoleu. Mi-am făcut niște analize și nu e bine deloc. Dar ce ai? Mi-au găsit aminoacidul mărit, la dublu de cât e normal, de fapt ce mai triplu și deci nu e bine deloc. Păi nu e bine. Păi nu e bine și știi ce mi-a spus doctorul? Ce? Deci mi-a zis să fac mișcare. Ce mișcare? Da, asta gen sport. Hai, mă, Vasile, mă, tu sport? Da, mi-a zis clar, bă, vrei să scapi de boală, vrei să te faci bine, fă mișcare, Brânzoi. Și vrei să spun ceva? Băi, chiar m-am gândit să fac chestia asta, mă. E bine. Și îți spun sincer, m-am gândit, mă, ce sport să fac? Am zis, hai să mă apuc de box. Că știi că acum spun că mă dau mare. Eu le-am cu boxul, mă, adică le-am cu stânga, cu dreapta, opercut, croșeu, lovitură de ciogan, dar am zis, bă, dacă după aia zic oamenii, bă, ăsta după ce că e primar, mai e și bătăuș. Așa. Corect, nu? Atletism n-are rost. Că m-am gândit, dar după aia se interpretează că mie mi-e frică să vorbesc cu cetățenii și că învăț să fug și că vezi, Doamne, de-aia nu știu ce. Bă, și până la urmă, știi de ce sport m-am gândit să mă apuc? Ma? Să dau la sapă, Brânzoi.
Bravo, Vasile. Ăsta e cel mai frumos sport, să știi. Păi, eu știu, normal că tu ai fost campionul ăla, adică toată lumea te-a lăudat, dar cădeam și veni la tine. Da. Deci, Brânzoi, ce vreau să te rog eu pe tine? Nu vrei, mă, să-ți dau la cazmație? Să te mai odihnești și tu puțin? Păi, mie? Da. Păi de ce nu dai la tine? Pe la mine am terminat, mă. Ai terminat? Dar bineînțeles, am dat și în fața casei și în spatele casei. Îți spun sincer, dacă aveam pământ și în sufragerie, îl făceam și pe ăla. Adică nu că mă laud. Știi cum mergem la cazma? Deci zici că am motor. Și de-aia, Brânzoi, am venit la tine, deci încă o dată subliniez, e problemă de sănătate. Cum să facem? Ce zici? Păi, bravo, dacă e de sănătate, te ajut, na. Brânzoi, îți mulțumesc din suflet. Te rog pământul să fie un pic săpat mai înainte, măcar să aibă o săptămână de prima sapă. Și de ce? Că mie să nu fie pământul tare și să nu intre cazma în el. Asta e singura mea rugăminte. Se poate? Păi, bă, dacă mă gândesc bine, da, se poate. Că am un loc acolo, moștenire de la tataia. Așa? Unde am eu solarul ăla unde pun vinete. Foarte bun! Da, mă, e bun, dar acolo am o problemă. Ce problemă? E cam periculos, că pe mine acum 2-3 zile, nu mai știu exact, m-a mușcat un păianjen. Na? Bă, da, și să nu fii alergic la ceva, zic. Nu, eu alergic, bă, Brânzoi, m-am luptat cu corupția, mă, nu luptă cu un păianjen, dar cum? Păi, da, gata, m-am dus. Și știu și unde e locul, mă? Nu tactul mare, nu e acolo lângă Fântâna Veche? Acolo, ăla e, mă, acolo e, hai, cazma? Lasă-mă că mă descurc eu, deci acolo la Fântâna Veche, acolo e trenul tactul mare. Acolo, mă, exact acolo. Și vezi că mai târziu vin eu să văd cum te descurci. Da. Dar atenție, acolo mai e și alucoțeală și pandele. Deci, ce să zic, grăbește-te. Ce, mă, mai sunt doi înaintea mea? Da, mă, asta e, ca să vezi. Păi nu, gata, m-am plecat. Bă, și îți mulțumesc că te-ai gândit la sănătatea mea. Gata, Brânzoi, am plecat. Brânzoi! Hai încoa, că avem o vorbă cu tine. Să trăiești. Ce vorbă, mă? Să rămână. Opa! Ce faceți, mă, aici? Uite, tocmai am terminat, mă. Ce ai terminat? Băi, du-te înăuntru să vezi. Asta cu lavabilă, bucătăria mea, casa mea, pe muzica mea! Pe mine! Așa a primit comandă, mă. Da, cine? De la mine, mă! Bă! Bă! Mă așteptam să ții cu Dinamo. A? Bă, v-am zis, cazma nu am. Dar nu ne trebuie, mă, ca mamă, ce mă, noi suntem oameni, mă. Eu fac cu mâinile, bă, cu degetele vreau. Uite, mie îmi place să simt pământul, înțelegi? Ca gladiatorul, bă. Da. Și eu, mă, păi și eu... Uite, și eu la fel. Bravo, așa. Bă, da, acolo s-a întâmplat cu țânțarul, da? Care țânțarul? Cu păianjenul, mă? Păianjenul, da, acolo. Acolo e. Acolo, mă, da. Aia, bun, bine, hai, ne ducem. Gata, forță! Sănătate. Forță! Hai. Să vezi ce muncă facem. Hai, vorba. Hai. Era... Hai, noroc. Ce șmecher ești, Brânzoi? Ce mai ai aflat și tu, a? Da, mă, am aflat. Dar am aflat și planul tău. Ce plan, mă? Cum ce plan? Brânzoi, mai devreme la masă, când era Aspirina cu Gianina și cu Dorel, la ea în curte, tu ce crezi că făceam eu, Brânzoi? Ce? L-am mușcat păianjenul celușiu de Ialomita. De unde? Eram în misiune, mă. Da, mână. Că la noi nu merge numai cu declarațiile. Că declarațiile se mai schimbă. Ai nevoie de dovezi. Și ca să găsești dovezi, m-am dus la Aspirina, mă, în casă. Noroc că are 2 intrări. Și când căutam eu ce căutam, ai apărut și tu cu nevastă ta.
De ce mă chemă? Băi, Brânzoi, băi, adevărat, mă, că tu cu aspirina v-ați călărit toată dimineața? Băi, gata, mă, gata cu scandalul. Că mă aude tot satul. Ia veniți voi în casă, mă. Nu, băi. Era în casă, mă? Da, Brânzoi, Și când am intrat noi, tu unde te-ai ascuns? în șifonier, mă. Și am văzut tot sexul pe care păcăleați pe oameni. Bă, Brânzoi, tu de ce păcălești, bă, oamenii? Dă puturoși, mă, ce sunt! Dă putori, de-aia! Cum adică? Oamenii ăștia pe care zici tu că-i păcălesc, bă, sunt niște putori, mă! Îi rodă 2 săptămâni să vină la muncă și nu pe degeaba. Le-am spus că le dau 2 milioane pe zi, mâncare caldă, un pachet de țigări. Bă, niciunul n-a venit! Cum, mă, niciunul? Niciunul, că le place munca cum îi place la jar pe bicicleta. Și când am văzut faza asta, am făcut toată figura asta cu ardile și cu aspirina ca să-i conving să vină să muncească. Păi, implica și ardile să... Da, mă, el a venit cu ideea. Și a zis că îi momește pe toți în fața casei lui Aspirina ca să audă ei, vezi, Doamne, ce-i fac eu lui aia. Și așa s-au strâns 10, bă, ca să muncească. Dacă n-au vrut pe bani, lasă-mă să muncească pe degeaba. Eu ce să le fac dacă sunt proști? Ce să le faci? Să nu-ți mai bagi joc de ei, asta să faci. Și ceva? Nu mai face tu nimic, că fac eu, da? Deci tu, în mod intenționat, ai aruncat canciocul pe casa la rață? Da, mă. Și la dimineață când mi-a zis că cu tare tu, de fapt, ai mers punct ochii punct lovită, jut. Păi nu știu eu cât ești de căpoz, mă. Am și vorbit cu Nicu când vii acolo să te facă să te sui pe casă și să-ți ia scara. Să fiu sigură că o zi întreagă nu mai treci pe aici. De ce? Păi ca să nu-i stai pe cablu firicel cât face lucrarea. Că așa mi-a zis că-l încurci. Haide, bre. Te curc eu pe tine, mă? Haide, mă, că mai mult asta faci. Bă, nenorocizilor, voi v-ați unit împotriva mea? Să facem o treabă bună, mă. Ce-ai făcut? Da. Rămâi, mă, cu treaba ta bună. Rămâi, mă, cu toate lucrările pe viață firicele, pentru că prietenia noastră te-a lins pe bot. Bă, totul, it's over. Ce, mă? Hai! Bă, vezi, dracu, că ai început să vorbești ca în telenovele. Așa și vorbesc cum vreau eu. Trădare, suspin, disperare, emoție la maxim. Totul într-un singur om, Celentano. Nu mă așteptam la așa ceva de la tine. Bă, știi la ce nu te mai așteptai tu, mă? Să te cinstezi, mă, prostule. Hai la oaie să bem, că mi-a dat doamna bani. Ha! Să beau pe banii lui soacră mea! Poate, dacă faci de 10 ore acest lucru, mă gândesc acasă te iert. Chiar și așa? Haide, mă, să merg. Haide. Să mă fie de bine. Mai trec mai târziu. Bine, hai că te aștept, tiricele. Băi, stai, mă, așa, mă. Hai, Aspirino, bagă-te și tu, nu mai sta la coadă. Așa. Da, bravo. Da. Brânzoi! Ha? Ce a fost asta, mă?
চাকরি বাকরি খুঁজতে গেছি ভোরের গাড়িতে, ফিরতে ফিরতে হইল দেরি আসতে বাড়িতে। ভোরের গাড়িতে ফিরতে ফিরতে হইল দেরি আসতে বাড়িতে। আসবো না গোয়ারে দেরিতে, ও বন্ধু আসবো না গোয়ারে দেরিতে। বদনি সোনা মনি মিটবে তোমার আশা, সবুর করলে মেওয়া ফলে পাইবা ভালোবাসা। আমার দিন কাটে না রাত কাটে না একলা ঘরেতে, আমার দিন কাটে না রাত কাটে না একলা ঘরেতে। আসলি কেন এত দেরিতে, ও বন্ধু আসলি কেন এত দেরিতে। চাকরি বাকরি খুঁজতে গেছি ভোরের গাড়িতে, ফিরতে ফিরতে হইল দেরি আসতে বাড়িতে। আসবো না গোয়ারে দেরিতে, ও আসবো না গোয়ারে দেরিতে। যারইতে পুইড়া সুইকাই আইছি আমি, করো বন্ধু করো তুমি হাজার পাগলামি। পাঞ্চা পাইয়া ঠোঁট রাঙাইয়া বৈশা বৈশা ভাবি, পূরণ করবা আইসাই আমার নিশে রাইতের দাবি। এসো মিলে মিশে থাকি দুইজন সুখের পিড়িতে, এসো মিলে মিশে থাকি দুইজন সুখের পিড়িতে। আসবো না গোয়ারে দেরিতে, ও বন্ধু আসবো না গোয়ারে দেরিতে। সাইজা গুইজা বৈশাই আছি রঙিন শাড়িতে, আব্বা আম্মা ভাইদের আদর নাই রে বাড়িতে। চাকরি বাকরি খুঁজতে গেছি ভোরের গাড়িতে, ফিরতে ফিরতে হইল দেরি আসতে বাড়িতে। আসলি কেন এত দেরিতে, ও বন্ধু আসবো না গোয়ারে দেরিতে।